Bună ziua! Astăzi ne aflăm în serviciul ATV Rom și o să vă arătăm cum trebuie să facem o revizie la un CF Moto 450L. Pentru început o să efectuăm prima revizie la 250 de km și pentru început o să ne uităm prima dată sub șa la filtrul de aer. Filtrul de aer se dă jos capacul filtrului de aer prin desfacerea acestor două cleme și a celor două șuruburi de pe lateral. Ceea ce trebuie să urmărim la filtrul de aer este dacă este curat, și dacă în carcasa filtrului de aer găsim vapori de ulei. Filtrul de aer este acoperit cu o protecție din burete care se spală cu apă și săpun, se usucă și se unge după aceea cu un ulei special de filtru de aer. Carcasa se curăță de praf sau dacă sunt vapor de ulei verificăm și capacul. Este curat, suntem atenți la montaj pentru că are o garnitură de cauciuc de jur împrejur care trebuie să închidă pe buza cutiei de la filtru de aer. După ce sau înainte de a curăța protecția filtrului de aer, o curățăm cu niște presiune de aer. Se montează la loc pe filtru de aer și cu ajutorul colegilor noștri de aici de la service o să-i rugăm să ne aducă și nouă niște ulei de filtru de aer. Avem? Sigur că avem. Mai departe, dacă tot suntem în această poziție, verificăm dacă bornele bateriei sunt strânse. Borna de plus, borna de minus. Totodată verificăm dacă conectorii, papucii, firele nu prezintă fisuri sau sunt poziționate pe traseul corect. Ungem protecția filtrului de aer cu ulei de filtru de aer. Și îl lăsăm câteva minute înainte să-l montăm. Totodată, la fiecare revizie sau ocazional de câte ori aveți ocazia, evacuarea are o protecție de tablă care este prinsă cu niște șuruburi care se desfac cu timpul. Deci trebuie verificate periodic dacă sunt strânse. Se verifică cu o cheie inelară de 8. Când le verificați, aveți grijă să nu puneți mâna pe ele dacă sunt încinse. Se încing foarte tare din cauza evacuării. Atunci vom verifica nivelul de ulei în motor. Pe partea stângă a ATV-ului avem un capac. Scoatem capacul afară din partea din spate, trăgând înapoi de capac. Suntem atenți să nu pierdem aceste două bucși de cauciuc. Ele trebuie să rămână pe capac. Aici vom găsi carcasa filtrului de ulei și joja pe unde măsurăm nivelul uleiului din motor. Scoatem joja, o ștergem
Ștergem cu grijă și locul unde joja se montează. Și acum, pe joja acesta reprezintă nivelul minim, acesta reprezintă nivelul maxim. Pentru a măsura nivelul de ulei din motor, cu motorul eventual nepornit pe nivel drept sau dacă este pornit după 5 minute după ce se oprește, tot pe nivel drept, înfiletăm joja la locul ei, pe care o desfiletăm și măsurăm nivelul de ulei. Acest ATV are ulei până aici. Noi o să facem revizia, deci o să schimbăm uleiul în motor. Pentru a da drumul de ulei folosim o cheie tubulară de 17. Bușonul de ulei se află undeva în partea de jos a motorului. Întotdeauna când schimbăm uleiul, trebuie să avem grijă ca pe bușonul de ulei și în general pe toate bușoanele de la ATV să fie această garnitură de cupru sau aluminiu. Are un rol important, nu trebuie să o pierdem, trebuie să fim atenți când montăm la loc să existe această șaibă de cupru sau de aluminiu. De multe ori rămâne lipită pe blocul motor, de aceea trebuie să-i acordăm mare atenție. Cât timp se scurge uleiul, vom desface și filtrul de ulei, să schimbăm pe acesta. La fel, suntem atenți la garnitura de etanșare a capacului filtrului de ulei, acest o-ring. Avem grijă la găurile șuruburilor să fie curate. După care montăm filtrul de ulei nou. Inspectăm o-ringul de la capacul filtrului de ulei să nu prezinte ciupituri, tasări. Este recomandat ca odată la 2 schimburi de 2 revizii să schimbăm și acest o-ring. Uleiul s-a scurs, putem să punem bușonul la loc cu șaiba. Șuruburile de la capacul filtrului de ulei se strâng cu maxim 10 N, iar bușonul de la baia de ulei se strânge cu 30 de Nm. Facem cura la locul de muncă. Puteți vedea pompa de apă. Aici este localizată pompa de apă, iar acest furtun este din pompa de apă, este un furtun de scurgere, dar este pus aici și este transparent pentru a vedea dacă există scurgeri de ulei sau de lichid de răcire din pompa de apă. Deci aici inspectăm dacă pompa de apă are probleme sau nu are probleme. După ce am pus filtrul de ulei și am pus bușonul la motor, completăm cu ulei.
În cartea tehnică a ATV-ului scrie că intră 2,9 litri de ulei. O să punem 2 litri jumătate, după care verificăm și completăm până la nivel. Acum este un pic mai mult, până aici este, dar după ce o să-l pornim, o să mai verificăm o dată nivelul. Putem monta filtrul de aer. Strângem colierul filtrului de aer. Și așa cum am spus, avem grijă la montaj pentru garnitură. Acum, pentru a termina și cu verificarea uleiului, o să îl pornim. Ceea ce trebuie să vedem în momentul în care schimbăm uleiul la motor este martorul de ulei pe care îl avem aici pe bord. După fiecare schimb de ulei la prima pornire a ATV-ului, acesta trebuie să așteptați, să fiți foarte atent până becul se stinge. Dacă s-a stins, înseamnă că nu sunt probleme. Îl oprim, îl lăsăm un minut să coboare uleiul în motor, după care vom verifica uleiul. Scoatem juja, o ștergem. O înfiletăm și o scoatem din nou. Nivelul de ulei este până la jumătate, deci până la maxim mai trebuie completat. Am completat cu ulei. Mai verificăm o dată. Nivelul este bun. La montajul capacului, așa cum v-am spus și la demontarea lui, trebuie să avem grijă cu cele două bucși de cauciuc. Ne asigurăm că au intrat, după care lipsăm în spate. Pentru verificarea articulațiilor spate, totdeauna asigurăm ATV-ul discul de frână, etrierul, amortizorul, brațele. La prima revizie se inspectează absolut toate șuruburile și toate strângerile de la suspensia spate. Ce mai inspectăm când desfacem roata spate? Inspectăm burdufele, să nu fie sparte,
să nu fie urme de vaselină, precum și conductele de frână care duc la etrier, să nu frece, să nu prezintă îndoituri, să fie poziționate corect. O altă verificare care se face frecvent este verificarea prinderii grupului spate. Această verificare trebuie făcută la fiecare revizie. Deci să dăm la jos. Vom verifica și prinderea flanșei cardanului pe grup, șuruburile acestea de aici, cu imbus, 4 șuruburi, da? Prinderea grupului sunt aceste 3 șuruburi, 2 în față și 1 în spate, care trebuie verificate la fiecare revizie. Ține și mie frâna apăsată de picior aici. Dă-i drumul, mersi. Pentru a bloca cardanul am băgat în viteză sau în parcare de la schimbătorul de viteze. Avem unul pe partea cealaltă. Aici este strâns. Vom schimba uleiul în grupul la bușonul grupului spate, aceeași garnitură despre care am vorbit. Și datorită faptului că acest bușon are un magnet, aici se strânge toată pilitura de rodaj pe care, așa arată pilitura de rodaj, este foarte fină, nu sunt bucăți mari. Deci a funcționat corespunzător. Îl curățăm. Dăm și în partea cealaltă. Acesta este bușonul de umplere a grupului. Inspectăm și pe partea dreaptă burdufele de planetară.
verificăm conductele de frână, umfat de la motorașul diferențialului. Ce trebuie să mai știți dumneavoastră este că aici în spate avem 3 gresoare pe o parte, 3 gresoare pe o parte, și anume un gresor la porfuzetă deasupra, un gresor la porfuzetă de desubt și un gresor la bara stabilizatoare de pe partea stângă spate. La fel și pe partea dreaptă avem gresorul de sus de la porfuzetă, gresorul de jos de la porfuzetă și gresorul de la bara stabilizatoare. Acestea trebuie neapărat gresate frecvent și verificate frecvent. Montăm bușonul la loc. La fel se strânge cu 30 de minute. Inspectăm și evacuarea, dacă este prinsă bine, dacă este la locul ei. Avem aici o prindere într-un burduf de cauciuc și sus, aici tot într-un burduf de cauciuc. O să verificăm și acolo dacă este strâns. Tot aici găsim și evacuarea, aerisirea de la transmisia centrifugală. Verificăm și aceasta dacă este prinsă, are un pufăr de cauciuc. Aici în spate verificăm dacă este prinsă în colier și în pufărul de aici. Aici în spate găsim și priza electrică pentru remorcă. ATV-ul vine echipat, toate ATV-urile de la CFMoto vin echipate cu priză pentru remorcă. Verificăm cablul de la frâna de parcare, dacă este bine prins. Tot așa, îl verificăm traseul, să nu agațe, să nu frece de piese care l-ar putea deteriora în timp. Plăcuțele de frână se pot inspecta foarte ușor dând roțile jos. Aici se văd și pe stânga și pe dreapta. Și acum vom gresa. La roți întotdeauna trebuie să urmărim, nu în cazul de față, că nu am avut cum să le încurcăm, dar când schimbăm anvelopele pe jenți, dacă anvelopa este prevăzută cu sens de rotație, urmărim sensul de rotație.
la CFMoto, în general, întâi centrăm geanta pe fuzetă ca să nu deteriorăm geanta. Îi verificăm și presiunea uneori. Întotdeauna ATV-ul trebuie să calce de aici și până aici. În momentul în care presiunea în roțile ATV-urilor nu trebuie să depășească 0,8 bar presiune dacă ATV-ul merge combinat teren accidentat și asfalt. Dacă merge spre ponderent pe teren accidentat, este recomandată o presiune de 0,5 bar. Știți, în momentul în care roțile ATV-ului calcă pe asfalt sau pe pământ, dintr-un capăt până în celălalt. Roata la ATV trebuie să fie moale, astfel încât atunci când lovește un obstacol, o piatră, o furturică, să nu revină, să treacă moale peste ea, să se muleze peste obstacole, ca astfel să puteți utiliza ATV-ul în condiții bune. Asta are 0,6 bar. Verificăm dacă la sistemul de direcție avem siguranțele și plinturile puse la capătul de bară, pivotul superior, și dacă șurubul este strâns la pivotul inferior. Verificăm strângerea interiorului. Verificăm condiția frână, să fie bine prinsă, da? Să nu frece, o să fie contorsionată, îndoită, mai bine spus. Că toți suntem aici, avem vizibilitate foarte bună. Aici este localizat troliul ATV-ului, iar acest capac, acest mâner, să spunem, este mânerul de deblocare a rotorului troliului. Dacă îl deblocăm, atunci putem să tragem de șufa troliului fără să folosim pentru a desface șufa, să folosim curentul electric. Blocăm la loc, iar în momentul acesta troliul poate funcționa. Ce trebuie să știți despre folosirea troliului este că el nu rezistă la șocuri. Deci totdeauna trebuie să-l folosiți cu șufa perfect întinsă. Dacă îl supuneți la șocuri de genul ăsta, atunci este posibil ca troliul să se strice. Tot la troliu, ca să terminăm cu el, verificăm conectorii electrici să fie curați, protejați, curați și strânși. Avem tot timpul grijă aceste protecții să fie la loc.
Bineînțeles că putem verifica și strângerea trolului. O să dăm capacul acesta jos, să verificăm și strângerea cardanului și totodată să verificăm și strângerea din Acum vom schimba uleiul în grupul față. Ca și la spate. Normal că verificăm de fiecare dată consistența și culoarea și dacă uleiul este curat sau nu este curat atunci când îl scoatem. Așa cum v-am spus și la grupul spate, aceeași pictură de rodaj, vedeți, nu sunt bucăți mari de metal, este foarte, foarte fin și de data asta șaiba despre care spuneam a rămas lipită pe urmă. O să trească să mă iau de acolo. Pompa de frână de picior, alimentată, o să vedem mai târziu, de bazinul de sus. Da? Cablu care în cazul de față va fi reglat, deoarece acest cablu trebuie face conexiunea cu maneta schimbătorului de viteză, astfel încât nu puteți băga în mașalier sau parcare decât dacă apăsați pedala de frână. Acest cablu merge direct la maneta schimbătorului de viteze și vă dă voie să schimbați. În cazul de față trebuie ajustat acest cablu pentru că intră foarte greu în viteză. Discount 10% pentru cine ne spune de la ce este acest act pe care tocmai ce l-am găsit în scut. Nu iese. O să rog pe unul din colegii mei să vină să mă asiste. Domnul Adi, veniți un pic, vă rog. Bate și mie parcare, de rog. Mulțumesc. Vom regla cablul care duce de la pedala de frână la maneta schimbătorului de viteze, deoarece clientul ne-a rugat pentru că intră foarte greu în mașalier. Acest capac are două agățători partea de jos, îmbină cu studiul de față.
orificiu se vede vasul de lichid de răcire cu semnele de minim și maxim. Trebuie inspectat periodic, astfel încât să nu rămâneți fără lichid de răcire. Din punct de vedere al verificărilor electrice, verificăm întotdeauna unde avem posibilitatea. De exemplu, aici nu avem posibilitatea să ne uităm la becuri, la mufe, dar la modelul acesta. Dar de obicei se verifică mufele care intră în becuri, unde se conectează, dacă sunt bine prinse, dacă nu freacă, dacă sunt protejate. Toate mufele trebuie verificate să fie bine prinse. La modelul acesta, tot farul cu semnalizări și cu tot nu sunt foarte bine protejate de aceste overfendere, ci un fel de apărători de aripi. Am să vă spun că normal toată lumea dă seama, aici este acumulatorul, bateria, vă spun despre conexiunea mufelor. Aici avem mufa pentru diagnoză, tot timpul aveți grijă să fie protejată. Este calculatorul ATV-ului, această piesă, plus două relee. Aici găsiți releul de pornire, unde veți găsi și sub această mufă siguranța generală a ATV-ului. Rugăminte mare, întotdeauna, la orice fel de ATV, la orice fel de motocicletă, întotdeauna folosiți siguranțele pe care producătorul vi le recomandă. Dacă se întâmplă să fiți plecați și nu aveți la îndemână o siguranță, puteți improviza ceva, dar până ajungeți acasă sau la un service și schimbați imediat siguranța cu siguranțe de valori recomandate de producător. Am să vă arăt acum unde este panoul de siguranțe. Trebuie să tragem ușor de partea din față a acestei măști, după care ușor, fără să zgâriem, capacul, îl apucăm din față și împingem spre partea din spate a ATV-ului. Acesta este capacul, acestea sunt prinderile, atunci el trebuie culisat în spate pentru a fi desfăcut. La fel, când îl montăm din spate înspre față, la urmă apăsăm acest spinter în bucșa care o avem în față. Da? Tot ce aveți dumneavoastră nevoie să verificați sau dacă aveți vreodată nevoie să completați. Și anume, vasul de lichid de răcire, vasul de expansiune, da? Este acesta pe care scrie coolant. Iar dacă vreodată verificați lichidul, aveți lichidul în vas, dar vreți să-l verificați și în radiator, aici este ușorul de la radiator. Aici avem vasul de lichid de frână pentru pompa de picior. Am să vă arăt un pic mai târziu și unde se verifică nivelul pentru pompa de frână de la mână. El este gradat cu minim maxim și puteți verifica. Acesta este releul de semnalizare, precum și bateria de relee. Au descriere pe fiecare ce trebuie să faceți. La ce folosesc, scuzați. Aici avem aerisirea de la CVT, de la transmisie, da? Iar această cutiuță este panoul dumneavoastră de siguranță. Există o descriere pe capac, plus aveți 3 siguranțe de rezervă, una de 10, una de 15 și una de 15. Nu uitați întotdeauna folosiți siguranțele recomandate de
producători. Nu puneți niciodată siguranțe mai mari. Așa cum v-am arătat, avem grijă ca cele 3 prinderi să intre în locașul și pe stânga. Avem grijă să intre pe dreapta. Alte 3 e de stânga. Visăm în față și apsăm în bucșă. Verificăm și strângerea chitonului, că toți suntem. La ce mai trebuie să acordați dumneavoastră atenție? Când montați șaua, aceste linii, să spunem așa, trebuie să intre sub cele 2 linii de fier. Se montează așezat un pic în spate, un pic în față, o verificăm, după care fixăm în spate. Mai spunem, verificăm lumini. Asta am făcut la prima revizie la ATV-ul CF Moto 450. Dacă v-a plăcut, dați un share, un like și un subscribe și lăsați comentariile voastre. Spuneți-ne despre ce vreți să vă mai spunem, despre ce vreți să vă mai arătăm. Așteptăm cu plăcere răspunsurile noastre. Mulțumim!